Bine v-am regăsit la Totul despre flori. Astăzi vorbim despre crasula, arborele banilor și despre cele 5 greșeli de vară care îi pot arde frunzele și îi pot strica rădăcinile. Asta e o perioadă a anului, știți și voi, când chiar și cele mai rezistente plante o pot lua razna din cauza schimbărilor bruste de temperatură. Iar felul în care noi interpretăm și reacționăm la aceste semnale face pur și simplu toată diferența dintre o plantă spectaculoasă și una pe care o pierdem. Bun, haideți să intrăm direct în subiect și să ne uităm puțin la principalele simptome de stres estival pe care le putem observa. Vorbim despre frunze arse, frunze moi, uneori complet zbârcite sau o creștere care parcă s-a oprit brusc. Când vedem aceste semne, care sunt destul de alarmante, primul nostru instinct, și absolut normal, este să credem că planta se usucă de căldură. Dar o avertizare super importantă aici, nu trebuie să udăm automat planta înainte să verificăm care e cu adevărat sursa problemei. Să pui mâna pe stropitoare fără să verifici înainte poate fi o decizie fatală. Deci, punctul absolut crucial aici este următorul. Frunzele zbârcite sunt extraordinar de înșelătoare. Practic, ele ne pot păcăli foarte ușor. Pe partea stângă observăm diagnosticul cel mai simplu, setea. Solul s-a uscat complet, iar planta are pur și simplu nevoie de apă. Dar, pe partea dreaptă, avem un cu totul alt scenariu, unul de coșmar, rădăcini afectate. Dacă sistemul radicular a putrezit sau a murit din cauza excesului de apă, el nu mai funcționează, e complet incapabil să mai absoarbă vreo picătură de umezeală. Din afară, pentru noi, planta pare uscată și zbârcită în ambele situații. Problema majoră e că, dacă rădăcinile sunt deja distruse și noi mai turnăm și apă peste ele, crezând că e sete, nu facem absolut nimic altceva decât să grăbim sfârșitul plantei. Și atunci, cum rezolvăm dilema asta? Păi, trebuie să devenim niște adevărați detectivi în lumea plantelor. Folosim testul rapid. Vorbim de 2 pași super practici, pe care e esențial să-i punem în aplicare înainte să turnăm fie și o picătură de apă. Pasul 1. Verificăm greutatea ghiveciului. Îl ridicăm pur și simplu cu ambele mâini. Dacă ni se pare incredibil de ușor ca un fulg, e un prim indiciu clar că solul a pierdut toată apa. Pasul 2 este proba decisivă. Luăm un bețișor simplu de lemn și îl introducem adânc în substrat până aproape de fundul ghiveciului. Dacă atunci când îl scoatem e complet curat, fără particule umede de pământ lipite de el, abia atunci știm sigur că solul este uscat și udarea este 100% sigură. Este o metodă fizică clară care ne salvează de la tot felul de presupuneri greșite. Acum că știm cum să punem diagnosticul corect, trecem la greșeala numărul 1. Soarele brusc și șocul uriaș al mutării plantei direct la exterior. Mergem mai departe să vedem cum se construiește asta pas cu pas într-o soluție practică. Gândiți-vă că o mare parte din stresul de vară apare fix când scoatem crasula din casă, dintr-un mediu cu lumină blândă și controlată, și o plasăm direct sub soarele neiertător de iulie sau august. Imaginați-vă cum e să ieșiți la plajă, la amiază, fără pic de cremă de protecție după o iarnă întreagă stată în casă. Acel șoc cauzează o ardere ireversibilă. Secretul? Aclimatizarea. Aici răbdarea joacă rolul principal. În primele 1 până la 3 zile oferim plantei exclusiv lumină filtrată. Eventual o punem la umbra altor plante mai mari sau sub o copertină. Abia între zilele 4 și 7 o putem muta ca să prindă soarele blând de dimineață. Apoi, pe tot parcursul verii, rețineți regula de aur: evitarea soarelui de prânz. Doar respectând acest proces treptat, sistemul ei celular are suficient timp să se adapteze fără traume. Și asta ne duce direct la a doua mare provocare a sezonului. Greșeala numărul 2, udarea de panică și marele pericol din spatele udărilor mici și dese. Când temperaturile cresc teribil și vedem că substratul de la suprafața se usucă imediat, tentația de a turna un strop de apă la fiecare 2-3 zile e imensă. Ne gândim că o răcorim, nu? Ei bine, acea umezeală constantă la suprafață este mediul perfect pentru putregai. Și asta ilustrează genial de bine ceva absolut fundamental: nevoia biologică a plantei pentru aerarea solului. Poate părea complet pe dos pentru mulți, dar rădăcinile au o nevoie vitală să respire. Ele au nevoie de oxigen exact la fel de mult cum au nevoie de apă. Într-un sol ținut mereu umed prin acele udări de panică, spațiile care în mod normal ar fi pline cu aer sunt complet invadate de apă. Fără oxigen între ciclurile de udare, rădăcinile efectiv se sufocă și mor. Așadar, să lăsăm pământul să se usuce complet nu e deloc o neglijență, ci o necesitate absolută pentru respirația celulară a crasulei. După lumină și udare, următorul lucru care decide sănătatea crasulei este ghiveciul,
cât apă păstrează, cât aer lasă la rădăcini și ce facem când planta este deja stresată. Continuăm direct cu ghiveciul și substratul, pentru că aici se ascunde una dintre cele mai frecvente greșeli la crasula vara. Până acum am disecat factorii externi, cum bine știm, soarele puternic, reacțiile la apă, dar acum haideți să ne uităm sub suprafață. E primul să investigăm fundația care ține în viață toată planta, pentru că, sincer, degeaba rezolvăm exteriorul dacă interiorul cedează. Așadar, trecem la a treia mare greșeală. E vorba exact despre acest mediu pe care nu-l vedem zi de zi. Să ne gândim așa. Odată ce canicula lovește planta de sus, mediul de la rădăcini devine brusc punctul critic. Dacă fundația e șubredă, absolut nicio tehnică magică de udare nu mai poate repara daunele. Această trecere de la factorii externi la cei interni, ei bine, este absolut crucială dacă vrem să înțelegem tot ciclul stresului de vară. Bun, să o luăm pas cu pas. Există 3, practic, defecte fatale care transformă un ghiveci perfect normal într-o adevărată capcană. Primul pe listă, ghivecele fără acele găuri de drenaj. Fără ele, apa pur și simplu stagnează la bază și creează o zonă toxică, fără pic de oxigen. Al doilea defect, ghivecele prea mari. Un volum uriaș de sol ține o cantitate imensă de umezeală, iar rădăcinile micuțe ale unei crasula nu au nicio șansă să o absorbă la timp. Și, în final, substratul compact. Fiecare dintre acestea acționează ca un asasin tăcut pentru rădăcini, mai ales în zilele toride, când planta oricum abia mai funcționează. Ca să înțelegem mai bine, trebuie doar să ne uităm la textura solului de aproape. Un substrat compact din acela plin de turbă va sufoca rădăcinile fără milă și, mai mult, va ține toată căldura verii acolo. Practic, se creează un mini-efect de seră fix sub plantă. E literalmente rețeta garantată pentru putregai. În tabăla cealaltă avem substratul aerat, plin de materiale anorganice, perlit, piatră ponce, care lasă aerul să circule și apa să treacă fulgerător. Și atenție, alegerea asta nu e doar o chestie de preferințe estetice, e linia subțire dintre supraviețuire și prăbușirea totală a plantei. Trecem mai departe și dăm direct peste greșeala numărul 4. Este o acțiune super comună, făcută mereu cu cele mai bune intenții, dar care e adesea fatală. Capcana fertilizării. Când observăm că planta se înmoaie, că e plioștită sau stagnează pe caniculă, primul impuls, impulsul acela natural uman, este să o hrănim, să-i dăm un surplus de vitamine ca să o ajutăm. Doar că, ei bine, acest gest bine intenționat ascunde un pericol uriaș. Aici e crucial să facem diferența chimică între o plantă în formă maximă și una care se chinuie. Sigur, fertilizarea unei plante sănătoase, care e în plină creștere, face minuni, pentru că rădăcinile ei pot absorbi totul perfect. Dar să adăugăm îngrășământ pe o plantă stresată, una cu rădăcinile deja afectate de căldură sau intrat în pauză, e pur și simplu un dezastru. Sărurile din acel îngrășământ vor arde instantaneu rădăcinile deja vulnerabile. Deci ajutorul pe care credeam că îl oferim se transformă instantaneu într-o adevărată toxină. Ajungem acum la a 5-a și ultima mare eroare. Diagnosticul după o singură frunză. Să recunoaștem, e atât de ușor să intrăm în panică doar pentru că am văzut o pată maro sau o frunză de jos care s-a zbârcit brusc. Și ce facem? Tragem imediat o concluzie pentru toată planta, ignorând complet contextul general. Problema majoră e că un diagnostic pus așa în grabă pe un singur microsimptom duce aproape mereu la tratamente complet greșite, iar acele tratamente, rezultatul, ajung să declanșeze probleme mult mai grave. De aceea, trebuie neapărat să învățăm să decodificăm corect aceste simptome. Haideți să privim lucrurile analitic, ca un adevărat dicționar de simptome. O frunză arsă de soare va avea pete uscate, ca de hârtie, cam albicioase sau maronii și apar doar acolo unde a bătut soarele direct. Deshidratarea, pe de altă parte, ei bine, frunza devine subțire, ridată și flască pe absolut toată suprafața ei. Semn clar de lipsă de apă la nivel sistemic. În contrast total, e excesul de apă. Aici frunzele devin umflate, moi, cam translucide, ușor gălbui și cad imediat dacă doar le atingem. Și, în final, edemul, acele mici umflături sau cruste tari pe spatele frunzei. Asta se întâmplă pur și simplu pentru că rădăcinile au absorbit apă mult mai repede decât a putut frunza să transpire. Când știm clar să facem diferența între ele, știm exact și cum trebuie acționat mai departe. Dar, înainte de a trece la planul de salvare, trebuie să fim foarte sinceri și să resetăm puțin așteptările.
Nu există miracole aici, nici poțiuni magice. Recuperarea nu este niciodată, în niciun context, garantată. Depinde integral și obiectiv de cât de afectate sunt rădăcinile fizic, de forma ghiveciului, de cum e structura substratului, plus nivelul de lumină și temperatura ambientală. E o chestiune de pură biologie, bazată pe a oferi cel mai bun mediu posibil și nu pe promisiuni nefondate. Bun, acum haideți să trecem prin protocolul concret de recuperare clinică. E un sistem strict și absolut nenegociabil. Pasul 1. Se oprește instantaneu udarea, fără nicio excepție. Pasul 2. Planta trebuie scoasă din zona de căldură sau lumină puternică și mutată undeva la umbră blândă. Pasul 3. E investigația. Se scoate planta din ghiveci și se verifică extrem de atent rădăcinile. Apoi trecem la pasul 4. Chirurgia. Folosind o lamă curată, se taie fără ezitare absolut tot ce este moale, gelatinos, negru sau miroase urât. Pasul 5. Replantarea. Neapărat într-un substrat complet nou, perfect uscat și super aerat, într-un ghiveci potrivit pentru cât a mai rămas din volumul rădăcinilor. Și ultimul, pasul 6, udarea extrem de prudentă, dar numai după ce au trecut câteva zile bune, pentru ca rănile tăiate să aibă timp să se cicatrizeze. Dacă sărim vreun pas din aceștia, riscăm să dăm peste cap toată salvarea. Ca să tragem o linie după tot ce am explicat în această analiză amplă, haideți să recapitulăm cele 5 erori fundamentale. 1. Scoaterea bruscă în soarele de vară fără nicio acomodare prealabilă. 2. Turnatul apei din panică direct la primele semne de stres. 3. Folosirea unui ghiveci fără drenaj sau a unui pământ care asfixiază rădăcinile. 4. Adăugarea necugetată de îngrășământ fix când planta suferă cel mai mult. Și 5. Setarea unui diagnostic greșit, generalizat, uitându-ne doar la o singură frunză. Când înțelegem cum se leagă toți acești factori, putem schimba radical abordarea și putem preveni cu adevărat acel efect de domino care ajunge să distrugă planta. Toate aceste date ne ajută să construim o perspectivă foarte clară, bazată pe fapte și biologie. Dar teoria capătă cu adevărat sens abia când o confruntăm cu terenul. Așa că, haideți să ducem analiza mai departe. Având în vedere tot ce am discutat, unde este ținută de obicei crasula pe timp de vară? Cam cât de des este udată de fapt în lunile fierbinți? Și, retrospectiv, dacă au apărut probleme, care a fost absolut primul simptom care a ieșit în evidență? Lăsând detaliile acestor experiențe în comentarii, construim împreună o adevărată bază de date practică, extrem de utilă. Sperăm că acest ghid a adus multă claritate. Dacă dau un simplu like și o abonare susțin apariția și mai multor analize de acest tip. Până data viitoare să păstrăm un spirit analitic și să fim atenți la detalii.